Salutare tuturor, numele meu este Petru, iar astăzi avem aici niște farfurii, după cum se vede. Pe asta avem o pungă cu apă, aici avem 100 de lei, un parfum, făină, cremă de pantofi și aici vom avea niște gheață, n-am putut să o pun acum deoarece se topește. Și trebuie să tragem de câte o ață din asta și care farfurie vine spre tine și care se trage, aia trebuie să faci practic. Așa că, bine, noi nu știm care farfurie e, dacă tragem de aici, poate să vină din partea asta sau invers, sau nu știu cum sunt. Așa că haideți să-i dăm drumul la treaba. O să încep eu primul, deoarece e canalul meu, m-am îmbrăcat puțin că mi-a un pic cam frig. Așa că, hai să începem, să vedem ce ață iau. Hai, cu încredere. Deci vedeți cum e din partea asta, practic trebuia să fie aia de acolo. Dar uitați. Mamă, deci fix ce-mi doream eu. Gheață. Trebuie să iau gheață și direct aici. Avem gheață aici. Trebuie să mi-o bag toate în pantaloni. E ceva gheață aici, bă. Pe bune. Avem 1 minut pe ceas. Avem și cronometru aici? Da. Am 1 minut pe ceas ca să bag gheață să stau cu ea. Hai. Bă, ai băgat gheața și după am dat drumul la cronometru. Nu, în timp ce mi-o bag de... Nu! Ai băgat-o și după am dat drumul la cronometru. Gata. Hai. Hai. Am frică. Hai. Hai că te filmezi de la brâu în sus. Hai, gata. Hai. Trebuie să uite. Gata, am dat drumul la cronometru. Care o să-și fură el. Mamă, curge pe picioare jos. Cel mai bine. Hai că abia au trecut Nu mai 15 secunde. 15 secunde. Da. Hai. Hai. Mamă. Hai. Trebuia ca în timpul ăsta să sun pe cineva să faci ceva. Ce? Ba, da, era șmecher așa. Ajunge. Mai am 20 de secunde. 20 de secunde. Ai, de bine. Cum e ce nasole? De ce nu-ți pică ție? Las că-ți vine. Îi pică lui, fiți atenți. Are ce-mi pica, dar mai rău ca gheața, nu cred că e nimica. Hai mă, că mai puțin. Am atâta să fac. Hai de cap. Și... 3, 2, Haide! 1. Gata. Gata. Bun, bă, e rândul lui acum. Hai mă să te vedem. Să te vedem. Eu vreau parfumul ăla să-i. Nu cred. Nu cred, aoleu. Deci fiți atenți aici. Trebuie să-și dea un pâs în gură. Zic un pâs, că dacă își dă 2, cred că moare aici pe jos. Deci, hai de cap meu. Hai să te vedem. Gata? Da, dă-te un pic mai așa să se vadă pe cameră. Gata. Mai aproape! Mai dați unul. Nu, mai dați unul. Pedeapsă. Și-l dă de la 7 metri. Hai, pedeapsă. Pedeapsă. Încă unul. Mai dă încă unul. Dar dă mai aproape, păi nu-ți dă și în gură. Hai bă. Mai aproape. Așa. Așa. Hai, e bun. Da, ce să. E bun. Hai, hamare. Am mai gustat când eram. Hai, bă. Da, și eu am gustat, hai. Gata, hai. Să vedem ce trag eu acum. Bă, stai, înainte să zic ceva, vreau să zic și eu ceva. Că fâsul nu prea a fost fâs în gură, adică îl dădui mai mult pe lângă. Da, bă, știam eu că faci de asta. Hai. Deci ca idee a rămas de schimbat de la tura trecută, e moarte acolo. Așa că hai să începem să vedem ce mai trag și așa să... Făina. Opa! Oh. Ca idee rămân tot cu 100 de lei, că eu am pus. Așa că... 100 de lei, hai să te vedem acum pe tine. Avem pisica asta aici. Mănâncă, nu știu ce mănâncă de aici, de când începem să filmăm. Nu vreau să spun. Hai să trecem la bossul nostru. Hai bă, bossule, hai să vedem ce trage. Mamă! Ha! Hai să vedem.
Punem aici niște făină. Da, puțină. Punem să fie aici. Bă, puțină. Taci, mă. Puțină. Taci, mă, n-auzi. Te duci acasă. Bă, pusăși. Da. Rămâne de 2 chicuri aceea. Nu pasă. Nu pasă să te ăla pe tine. Stai. Să luăm farfuria. Ești gata, mă? Da. Stai să-mi dau acționare jos. Hai să te vedem. Da! Uite ce pisică, ia uite, mă. Mamă, am în ureche. Ce faci, mă? Creează să pezi. Mamă, cum mi-am dat bucată. Ăla de duci și duci Uitați-vă manetă. și voi ce pe jos. Ia uite-te un pic la camera. Mamă, cum arăți. Sunt ăla. Doamne. Hai să vedem acum, mai sunt ăștia două. Apa. Bă, Apa. asta să le ară la oameni, cum se trage apa. Da, asta cum se trage apa. Bă, Bun, deci am luat apa, nu mai oprim filmarea. Deci, Am luat apa. nu cred. Ba da. Bă, Ultimele cuvinte înainte să dau cu asta în cap. deci, mami, I love you. Bă, sper să spargă. Hai, gata, da? Bă, îmi rup capul, mă. Da, mă, hai, o gură în minus. Na, gata, nu Ba da. mai da, gata, mă, termin. Trebuie să respecti provocarea. Ia, întoarce-te cu spatele, vrem 360. Hai. Să vedem pe tine acum. Ăla mai rămas, ia. Hai să-l vedem pe el acum. I-a mai rămas crema asta de pantofi și trebuie să-l fac pe față, știți cum îl fac? Fai, adică vină mai aici, domnul, așa. Vină mai așa, să se desfacem crema asta. Acum nu mai știi care e mătrează, Stați care e așa. făină. Păi care o fi? Păi... Unde mă văd, pe dacă... Hai să băgăm așa. Hai din cap. Nu cred. Ce, mă? Mamă. Ei, bă, nu mă dai cu de-asta pe față. Bă, stai mă, cade pe masă, murdărim masa, punem aici pe farfurie. Trebuie să o pun înapoi după. Hai, fii atent cu o curăț, să nu te mai... Hai de cap, da. Na, mă, băi! Hai să-l facem acum, mă spălai un pic, că na, uitați ce am făcut aici. Așa că, vină mai așa. Cu model, fără model. Haide, stai un pic, că o să stângați, să mut camera. Hai. Ești gata? Hai. Așa, bă, da, fii atent, aștept. Cât aștept? Aștept până te dau pe toată fața, că așa e provocarea. Bă, mă dai pe păr. Nu te dau pe păr, nu, că Da. și așa e negru, mă, ca la mama. Bă, stai aici! Stai aici! Hai că Nu pe buze. Zi mersi că nu ți-l băgai în gură. Da, mersi. Stai aici. Bă, nu, Bă, nu, stai mă aici! Pe față, nu pe gât. Bă, stai mă aici! Nu, mă. Bă, Pe pe nu te față, dă pe să-ți pe gât. față. Pe față, hai că nu terminai. Nu, mă, că ăsta sunt 30 și pe mai altceva. obrajii, lasă Nu, că mă. te las să te speli după, că eu sunt om bun. Aici și partea asta un pic. Gata, nu mai. Gata, deci stai un pic așa să te prezint un pic. Și avem Deci așa, sunt Rambo. una bucată. Rembo așa. Bă, Rembo, bă. Mitraliera, unde e? Foa. Mitraliera aici. Ta. Bun, bă, deci. Bun, deci dacă v-a plăcut acest videoclip, dați și voi un like acolo pentru gheața aia din așa și pentru domnul din spatele camerei. Ca să dați și subscribe și la să-mi lași canalul în descriere. Să lași canalul în descriere să știe oamenii unde să se aboneze. Hai, v-am pupat.